Din cauza pandemiei, în 2021, aici în echipa Giurgea și Bratu a trebuit să recurgem la măsuri extreme. Adică n-am mai putut să plecăm în deplasări ca să conducem mașini spectaculoase în locuri spectaculoase, așa că, uite, de data asta am mers la Țiria Collection și am luat de acolo Ferrari la Ferrari ca să-l aducem pe circuit la Motor Park Adâncata și să înțelegem și noi ceva din viață. Pentru că, nu-i așa? Ce-ar fi viața fără să experimentezi un supercar exclusivist? În 2014, la Ferrari a reprezentat vârful inovației după standardele Ferrari. De fapt, cu toții știm ce înseamnă standardele Ferrari, deci cred că nu se supără nimeni dacă spunem pur și simplu că în 2014, la Ferrari a reprezentat vârful inovației după standardele automobilistice sportive. Mândria italienilor de la Ferrari de a produce un asemenea vehicul legendar este egalată doar de aprecierea de care se bucură acest exemplar în Țiria Collection. Eficiența aerodinamică se combină aici cu o distribuție a maselor ideală, cu un centru de greutate coborât cât de mult a fost omenește posibil și cu un sistem hibrid derivat din cele folosite în Formula 1, astfel încât rezultatul să rămână în cărțile de istorie. În afară de a genera comparații sexuale, formele caroseriei au fost studiate îndelung în tunelurile aerodinamice de Formula 1 și servesc scopului ultim, acela de a face mașina să stea pe drum cât mai bine, în timp ce merge cât mai repede. Iar în partea din spate, gurile de aer cresc puterea ansamblului motor cu 5 cai putere. Să vă mai spun câteva chestii interesante. Pe circuitul de la Fiorano, mașina asta e mai rapidă cu 5 secunde decât Ferrari Enzo. Când ia viraje, sistemul High Kers ține turele sus ca să genereze un răspuns mai rapid la accelerația inevitabilă. Când se frânează sau când motorul generează cuplu în exces, sistemul trimite energie la baterii. Șasiul a fost gândit de Rory Byrne, legendarul nume care a fost responsabil de 11 monoposturi câștigătoare în Formula 1. În funcție de necesitățile mașinii, la Ferrari folosește 4 tipuri de fibră de carbon. Iar la interior, volanul integrează comenzi demne de Formula 1 cu o plăcuță pe care scrie "Especially built for Ion Țiriac". Padelele pentru transmisie sunt așezate perfect. Instrumentarul de bord este singurul element digital configurabil, pentru că în rest avem butoane mari, așezate cu cap, la îndemână pentru un șofer care trebuie să fie atent la condus, nu la setat temperatura în habitaclu. Scaunele sunt fixe, poziția la condus se ajustează din pedalier și din volan, iar torpedoul este înlocuit cu un locaș în care intră cel mult un telefon mobil sau o pereche de mănuși. Dar nu ai nevoie de altceva în mașina asta, mai ales pe pistă. Am ieșit pe linia boxelor, de la Motor Park Adâncata, cu Ferrari la Ferrari, scos cu grație din Țiria Collection. Sunt în modul sport. Mașina deja a ajuns în treapta 7. Dublu ambreiaj, frumos, schimb inferior pentru că mie îmi place să mă joc cu padelele. Și am plecat ușor pe pistă. Vai de mine ce se întâmplă aici! Eu tocmai m-am întors de la un test de la Modena cu Maserati MC20, care pe hârtie are aceleași performanțe cu această mașină, adică 0-100 în 2,9 secunde. Dar cam aici se opresc asemănările, pentru că în Ferrari la Ferrari am 12 cilindri și mașina asta vine direct din 2014 cu forța mașinilor analogice și supercarurilor care ne-au marcat visurile copilăriei.
Ferrariul ăsta, bă, băiatule. De fiecare dată când apeși pedala de accelerație, fie că o apeși foarte tare, fie că ești gentil cu ea, simți o bucurie în interior care vine practic de aici, din spate. Fluieratul ăsta pe care l-auziți este de la frâne, pentru că sunt atât de precise și mușcă atât de puternic din discuri, încât puterea cu care se oprește această mașină este demnă de anii în care trăim noi, nu de 2014. Schimb din nou inferior și am plecat. Un tur de pistă la Motor Park Adâncat are vreo 4 km. Este timp aproape suficient ca bateria acestei mașini să se încarce 100% de la frânare și de la excesul de cuplu pe care îl ai în la Ferrari, de la motorul combustie internă, astfel încât în momentul în care ieși din viraje cu mașina asta, tu să te bucuri de toată puterea disponibilă dacă apeși accelerația la fund. Cred că e momentul să pun mașina pe race. Ce se întâmplă cu acest la Ferrari pe pistă este că îți creează senzațiile care te fac să simți că viața are un sens. Modul race deschide performanțele mașinii pentru acei dintre noi care se așează în spatele volanului și care au suficiente cojones să apese accelerația până la capăt. Oamenii de la Ferrari au studiat aerodinamica acestei mașini astfel încât fiecare curbă din asta de pe caroserie, fiecare volumetrie din asta apetisantă vizual are și o funcționalitate. Fie că oferă forță de apăsare, fie că contribuie subtil la răcirea motorului sau la răcirea frânelor. Iar difuzorul din spate, care este activ, se ocupă să confere mașinii forță de apăsare în viraje. No, deci eu fac 40 de ani peste 2 zile și practic ăsta este cel mai frumos cadou pe care puteam să mi-l fac, pe care puteam să-l primesc. Am avut pentru o secundă tendința să decuplez controlul tracțiunii, dar totuși nu o fac pentru că mi-am adus aminte că mașina asta costă 2,7 milioane de euro. Am și eu limitele mele. Trebuie să știi când să te oprești în viață. Doamne Dumnezeule, cât de spectaculos! Ferrari la Ferrari este cea mai spectaculoasă mașină pe care am condus-o eu vreodată. Modul în care merge, modul în care reacționează motorul și direcția și cutia, modul frumos în care te îmbracă acest habitaclu în toată experiența de supercar este ceva ce nu este egalat decât de modul super spectaculos în care arată acest Ferrari.
Mi-a zis un prieten la un moment dat că sunt niște nații pe planeta asta care ar trebui să, pur și simplu, să trăiască pe seama tuturor celorlalți locuitori ai planetei. Pentru tot ce au făcut ei pentru omenire până acum. Italienii sunt unii dintre ei. Mașini superbe, mâncare, modă, Vespa, muzică, Imperiul Roman, drumuri, civilizație. Mă, oamenii ăștia ar trebui să nu mai muncească, mă, niciodată. Știu că am mers cu 918 Spider. N-am uitat în momentul în care am zis că asta este cea mai spectaculoasă mașină cu care am mers. Da, pentru că la Ferrari este ceva ce eu mi-aș cumpăra dacă aș avea banii ăștia. Doamne Dumnezeule! Când a fost lansat, Ferrari la Ferrari costa aproximativ 1.000.000 de euro. Acum, dacă vrei să-ți cumperi unul dintre cele 499 de exemplare vândute, trebuie să scoți din buzunar cam 2,7-2,9 milioane euro. Indiferent ce mașină vrei să cumperi, soluții de finanțare fără costuri ascunse sunt tot timpul la partenerii noștri. Aici se încheie aventura noastră pe circuit. Ne ducem să returnăm mașinile și probabil că o să rămânem să visăm la ele în continuare în Țiriac Collection. Ne găsiți în galerie.